cuando es necesario. No quiero ser temerario, solo un talento de barrio. No te equivoques, no, no. También tengo pistola en mi inventario. Si en el periódico, en la sección de obituario. Yo busco a mí, yo voy para la patada. Para los romances que me den cojones, para ser que no es notario. De niño, viví la calle, diario. Cambié la cosa por el micrófono, sabe. Yo no soy un escenario, mi familia. Yo salgo y aquí no es culpa mía. En mi detalle, la tela, sociando todo el día. Me mataron a mis ojos, sus psiquiatrías. Hei, salutare oameni buni, știu că n-am mai făcut de foarte mult timp videouri cu transformările clienților mei, însă am fost în vacanță, am avut diverse activități, asta nu înseamnă că dacă am fost în vacanță, clienții mei nu au avut rezultate și nu au obținut transformări senzaționale. Însă nu am avut timpul necesar, mai ales datorită faptului că a trebuit să plec din localitate, nu am avut timpul necesar să fac videouri cu transformările clienților mei. De data asta este vorba despre transformarea unei fete, este vorba despre transformarea Ramonei. Să știți că am fost printre puținii clienții cu care a trebuit să am, cum să vă zic eu, să duc muncă de lămurire, pentru că în prima fază era jenă să apară în poze și așa mai departe și i-am spus, domne, cel mai prost exemplu sunt eu, mie nu mi-a fost rușine să pun poze cu modul în care arătam. Deci nu contează de unde pleci, contează cum arăți în momentul de față. Dacă tu ai reușit o transformare spectaculoasă, o transformare frumoasă, modul în care arătai rămâne în trecut. Deci nu ar trebui să te afecteze, trebuie să-ți asumi. Până la urmă, tot tu ai fost persoana respectivă, că ai fost mai grasă, că n-ai arătat la fel de bine și așa mai departe. Până la urmă, suntem oameni, nu suntem și nu suntem copii să arătăm cu degetul, să râdem unii de alții. Bun. O să vreau să vorbim în detaliu despre transformarea Ramonei. Voi comuta inclusiv pe modul în care înregistrează, face captură la ecran, pentru că vreau să vedem și discuțiile și mă interesează să vedem poze și așa mai departe, da? Așa că trecem. În momentul de față avem aici discuția, am început să lucrăm pe 3-5-2018, da? Și am primit aici un mesaj de la Ramona, după cum vedeți, bună Tibi, mă numesc Ramona, mi-a trimis numărul pe WhatsApp, numărul meu de WhatsApp pentru cine dorește să lucreze cu mine, va fi publicat în descrierea acestui video și este arhicunoscut, se găsește peste tot pe pagina mea de Facebook, pe YouTube și așa mai departe. Bună Tibi, mă numesc Ramona, am 24 de ani, scriu pentru că mi-am decis să duc un stil de viață mult mai sănătos și mai activ, mereu în fluctuații de greutate. Reușeam să slăbesc 8-9 kg, apoi le pierdeam, îmi lăsam de dietă, puneam kilogramele la loc. Vreau să pun stop, am trecut măsura, vreau să încetez cu stilul ăsta de viață haotic, te urmăresc de ceva timp pe YouTube, mi-aș dori foarte mult să colaborăm. Da? Așadar, Ramona și-a manifestat această intenție. La momentul respectiv am și răspuns, ia să vedem dacă se aude, sunt curios și am răspuns. Aștept să se încarce. Bună, Ramona, mulțumesc că m-ai contactat. Nu știu dacă cunoști oferta de servicii pe care le ofer eu în momentul de față. I-am explicat cum stă treaba, i-am dat aici programul și așa mai departe. Bun, și am început cu poze. Deci rețineți foarte atent de unde am plecat, da? Rețineți foarte atent această poză. O să vă arăt la final, inclusiv poze before and after, să vedeți concret transformarea care a avut loc. Noi vorbim acum de punctul din care a plecat, din față, din spate, se vede clar că există țesut adipos, sunt câteva kilograme de grăsime care nu sunt depozitate corespunzător. Trebuie să aveți puțin răbdare, uitați, se vede aici și la burtică, se vede și celulita, da? O secundă că am o pisică. Bun. Am început cu dimensiunile la nivelul buricului, 79 de cm la nivelul șoldurilor, la nivelul gâtului. Am început să discutăm despre mese. I-am calculat eu la momentul respectiv procentul de grăsime corporală, avea undeva la 25,6%. După care am început cu lista de cumpărături și prepararea meselor sănătoase, da? Nu o să vă mai rețin foarte mult, un client extraordinar de conștiincios, exemplar aș putea spune, uitați, acum am dat inclusiv acel grenade,
pentru slăbit și uite că rezultatele au și început să apară, da? O secundă. Deci am plecat de la 67 odată, da, și am mai avut odată, ia să vedem. De la 69 de kilograme, da? Deci am plecat de la 69 de kilograme, am ajuns undeva la 60-61, ceea ce reprezintă un număr de kilograme consistent, dar nu doar că este un număr de kilograme consistent, ea a și pus masă musculară și deja rezultatele încep să apară. Primele 2 kilograme sunt la 5 zile după, deja a început să scape de ele, eliminăm. Deja îmi răspunde la 2 săptămâni după, deja îmi scrie aici, după cum vedeți, neața, mi-a scăzut burta în sfârșit, sunt atât de fericită, foarte tare, deci, vedeți, rezultatele chiar apar, nu pot să spui că deja am ajuns la 66 de kilograme și tot așa, continuăm după aceea cu dimensiunile, ia să ne uităm aici, să vă mai arăt. Uitați, se scade și la centimetru, deci rezultatele chiar sunt extraordinare din punctul meu de vedere. Bun, în momentul de față, da, m-am făcut frumos, m-am tuns într-adevăr și mi-am făcut barba. Bun, trecem mai departe, concret, la Ramona, în momentul de față. Și vom trece la aceste poze. Bun. Uitați, o poză spune mai mult decât pot spune 1000 de cuvinte. Uitați și voi de unde s-a plecat. Rezultatul este absolut senzațional. În primul rând, urmele de celulită care apăreau, cutele, denivelările și așa mai departe au dispărut pentru că s-a dus din grăsime. Burtica a dispărut, acest vacuum abdominal, deja se vede abdomenul foarte bine reliefat. O transformare spectaculoasă din punctul meu de vedere. Nu trebuie să slăbești 50 kg ca să te transformi. Este suficient să slăbești, cum a slăbit, de exemplu, ea, 7-8 kg și rezultatele sunt absolut senzaționale. Haideți să ne uităm mai bine aici, uitați-vă cum era depozitată grăsimea aici pe spate. Uitați-vă aici la șolduri. Cum era depozitată, uitați-vă celulita care se vedea pe picior și ne uităm în această poză, putem să dăm și zoom să știți, aceste denivelări nu mai sunt, într-adevăr, ce se întâmplă? Grăsimea, în momentul în care scap de ea, automat ai pielea mai netedă, pentru că ea, în momentul în care se acumulează, nu se acumulează cum se acumulează mușchiul și să aibă o formă. Și atunci ea se depune sub formă de celulită. În momentul în care tu ai slăbit, ai ars grăsimea respectivă, mai ales te-ai folosit de exerciții fizice, automat dispare și celulita. Ce masaj anticelulitic? Du-te la sală și rezultatele o să fie garantat. Da? Uitați o poză din profil care arată cât se poate de bine, de fapt, transformarea care a avut loc. Sunt extraordinar de încântat. Și cam asta este cu transformarea Ramonei. V-am zis, aici facem o clientă extraordinar de ambițioasă care a respectat alimentația cu strictețe și rezultatele se văd într-un timp care nu este exagerat de mare, adică 90% din transformarea asta a avut loc într-un timp foarte scurt, vorbim aici de două luni și ceva, maxim 3, da? Vă mulțumesc că ați urmărit acest video. Dacă vă doriți o transformare reală, în contextul în care ați încercat diverse metode, diete, Herbalife, chestii care n-au făcut decât să vă irosească banii, credeți-mă, slăbitul nu este o treabă atât de ușoară. Este important să faci și sport, este important să te ții și de dietă, nu poți să slăbești doar din alimentație la fel de repede ca și cum ai slăbi în momentul în care faci activitate fizică. Așa că dați-mi un mesaj și putem să începem să lucrăm împreună chiar azi. Vă mulțumesc!